Hei, salut, youtuberi, astăzi o să încercăm să pe tag, să începem. O să încercăm să facem level, să facem niște bani și apoi nivelul 14. Da. De ce n-am difuzor? Ah. Să încercăm să... Cu toate că știu că nu prea o să-l fac, dar na. Ce țărani ăștia să mă ce mă nervează cața ăștia. Mă nervează și cu flinta asta lor. Sau cum se cheamă, flintă, nu știu cum se cheamă. Ce țărane să mor eu? Deci mă devezi că să mor eu. Țara, deci mă mai dau de 3-4 ori mine și... Peace. În sfârșit, cine e mare? Barasan de Barasan, am câștigat levelul 14, și să spun cât să mor eu. Deci gata, s-a terminat, să schimbă tot de aici, like, subscribe, să mor eu, ce tare, să like a boss. Ha, ce fericit-s. Poate e părea pe YouTube, la alt YouTuber când mă manifest eu, salut.